Dar ce face Luța acolo sus? Uite ce să fac, încerc să-mi pun pălăria asta în cap. Nu-i cam mare? Nu, e perfectă. Că nu întâmplător m-am urcat aici. Vreau să vă prezint astăzi o locație jos pălăria. Salutare dragilor, eu sunt Ela și astăzi vă prezint împreună cu al meu soțior Leonard o locație de multistele, așa cum v-am obișnuit. Dar nu e doar de multistele, aici suntem într-un loc inedit, poate cel mai nou concept de cazare din România și sunt așa foarte entuziasmată și emoționată pentru că a fost prima oară când am înoptat într-o astfel de unitate de cazare. Nu întâmplător mi-am pus fusta de scandal pentru că suntem la căruțe, la căruțele cu coviltir. Dar până să intrăm în ele și să vă arăt cum se prezintă, vreau să vă arăt puțin spațiul în care ele sunt amplasate. Nu v-am spus unde suntem? Ei bine, ne aflăm în Mălaia, la căsuța din pădure. Pentru că suntem practic în pădure. Este o zonă intimă, împrejmuită, foarte aproape de un drum forestier, pentru că ne aflăm în pădure. Da, dar drumul este foarte accesibil, deci puteți avea orice tip de mașină pentru că veți ajunge aici foarte bine și în siguranță. Iar exteriorul e foarte umbros, după cum se vede, ceea ce este un mare plus atunci când vă cazați în astfel de unități de cazare, aceeași poveste și la glamping. Sunt foarte multe hamace unde vă puteți relaxa. Avem și o zonă comună frumos cu scăunele, cu un loc de făcut foc, seara, băut un pahar de vin. Și dacă ați dat subscribe canalului nostru sau nu ați făcut-o deja, aici frumos puteți urmări vlogurile Ela Nomad, cele mai noi vloguri. Îndeosebi acesta, că veți ajunge aici după ce veți vedea vlogul ăsta, puneți aici pe ecran vlogul cu noi și le arătați și altora ce minunății de locații vă prezentăm. Deci dacă vă place și vreți să ne susțineți, apăsați butonul de subscribe. Și dacă nu o să mă împiedic în fustița asta boho, pentru că nu mă puteam îmbrăca altfel, trebuia să fiu așa în ton cu locația, vreau să vă iau, să mergem în spatele căruței, ca să auziți mai bine sunetul ăsta terapeutic de care am avut noi parte și avem parte că el este în continuu. Nu este ploaie. Dar toată noaptea am avut impresia că plouă, însă nu plouă, este un râu pe care vreau să vi-l arăt. Pârâul Scoruș pornește de sus, de tot. Este locul de unde veți admira și una dintre cele mai înalte cascade de aici din zonă, cascada Scoruș. Și îl vedem acum în toată splendoarea sa. Ia uitați ce frumos curge el. Super naturală zona în care ne aflăm. Aici e râul și aici e căruța. La 5 pași. Și observ că mai observ ceva frumos aici. Un ciubăr. Un ciubăr intim, așa, de maxim 2 persoane, la fel cum sunt și căruțele. Căruțele, să vedeți, sunt foarte spațioase, însă ele sunt gândite, concepute mai mult pentru cupluri, pentru intimitate și eu zic că se integrează perfect și acest ciubăr. După cum vedeți, căruța este una reală, e pe roți, nu este doar artizanală. Se și mișcă un pic așa, am văzut că, deci, cred că poate fi transportată foarte ușor. Ăsta este marele avantaj al acestei unități de cazare, că până la urmă asta este. O poți transporta oriunde dorești. În general, ele sunt concepute pentru a fi transportate în natură, pentru a fi amplasate în natură. După cum și numele nostru spune, ne încadrăm perfect în spațiul ăsta, că am pornit pe Nomodeală și nu vreau să vă mai țin pe jar, așa că haideți în căruță. Venim. O căruță cu etaj. O căruță cu coviltir, așa cum umblau nomazii pe vremuri. Ce îmi place? Vreau să vă spun ce îmi place foarte, foarte mult. Îmi place că este spațioasă și că este
varianta asta mai rustică, mai autohtonă, de autorulotă și din punctul meu de vedere este și o variantă mult mai confortabilă. Haideți să vedeți de ce. Minunata căruță. Minunata căruță. Sunt 14 metri pătrați disponibili pentru tine. După cum vezi, patul dublu se încadrează perfect. E foarte confortabil, salteaua e foarte confortabilă, spațiu destul de mare. Și avem sunetul pârâului. Da, este electrificată această căruță. Aveți prize suficiente și peste tot. Și marele avantaj al acestei cazări este Baia. Avem o baie inedită. Cum altfel? foarte inedită. Haideți să vedeți de ce. 2 secunde pentru că am o surpriză. Vreau să vă arăt de ce e inedită. Faci duș la butoi. Da, sunt aici în butoi. Deschizi o parte, o deschizi și pe cealaltă și intri aici și te speli de păcate. Vă spuneam de duș, care este un butoi, cel puțin artizanal. Da, e foarte, foarte interesantă treaba asta. Oricum, baia este amenajată într-un mare fel. Aveți tot ce vă trebuie. Toaletă, ghiuvetă, duș Și fereastră. fereastra pe unde puteți auzi mai bine sunetul terapeutic al râului. Ne întoarcem în cameră. Ne întoarcem în cameră, unde am înțeles că există un plan a se amenaja mai multe spații de depozitare. După cum vă spuneam, conceptul este unul nou. Suntem primii clienți ai acestei căruțe. Primii care au dormit în această căruță. Ei, asta mă face să mă simt foarte, foarte specială. Cum ți s-a părut temperatura după o noapte experimentată la căruță? Optimă. Am aflat că are un sistem de hidroizolație prin aceste pânze, ceea ce face ca ziua să nu fie atât de cald, iar seara să-ți păstreze frumos temperatura cât mai confortabil. E gândit să fie prelungit sezonul chiar și pe iarnă, ceea ce iar ar fi foarte fain să vezi zăpadă pe geam și tu să stai la căruță frumos ca belferul. Și vreau să remarcați încă o dată cât de mare este această căruță de 14 metri pătrați. Și cel mai mare vlogger din această echipă se află în elementul lui. Bine, bine, v-am arătat căruța, v-am arătat spațiul, dar care este costul unei astfel de experiențe? Păi, dacă alegeți să veniți aici, la Căsuța din Pădure, la căruțele cu Coviltir, costul unei astfel de experiențe este de 350 de lei cu mic dejun inclus. Am făcut o schimbare de outfit, nu întâmplător, pentru că urmează să vă mai prezint ceva. Uitați căruțele, cum stau ele liniștite. Le lăsăm în spate. Și pornim pe acest drum forestier, cum vă spuneam. Este drumul care te duce la cascada Scoruș. Ai o parcare la 300 de metri de aici, unde lași mașina, și apoi pornești într-o drumeție de vreo 40 de minute, am înțeles. Nu în sandale ca mine. Nu în sandale, chiar dacă este luna lui august. Îți iei bocanci, îți iei apă, îți iei ce-ți trebuie. Vă spuneam că suntem în zona Mălaia, localitatea la o altitudine destul de înaltă din județul Vâlcea. Este o zonă naturală străjuită de munții Lotrului și munții Căpățânii, iar pe aici, în trecut, treceau haiducii, spune legenda. Își ascundeau captura, prada în peșterile din zonă sau utilizând cascadele. Chiar aici este drumul care duce spre cascada Scoruș. Este o cascadă scoasă la iveală nu de foarte mult timp. Oamenii spuneau pișătoarea înainte, deci duceau caprele acolo, asta am auzit-o de la oamenii locului. Iar de când a fost marcat, oamenii au început să vină și să facă acest frumos traseu. Dar până să ajungem la cascada Scoruș, vreau să vă prezint originala căsuță din pădure.
Locația este deschisă de peste 10 ani, poate chiar și mai bine. Și atunci, oamenii care au ajuns prin zonă, voi, cei care vedeți acum acest vlog, mai mult ca sigur ați văzut-o. Și ai fost în drumeție și ai văzut cascada și te-ai minunat de atâta frumusețe și de atâta natură. Dar ai obosit, e normal. Ești însetat, îți este foame și unde să te oprești? Ei bine, te oprești la terasa cu bunătăți, la terasa Căsuței din Pădure, care este o terasă bistro, cu prețuri super, super faine și cu bunătăți, nu mai zic. Și te relaxezi, mai auzi râul, mai auzi pasărea, mai socializezi, pentru că în permanență aici vin turiști și e foarte, foarte frumos. Și ce avem la terasa cu bunătăți? La terasa cu bunătăți avem o tigaie semi-picantă de porc și e foarte bună. Și cartofi. Și mămăliguță, și limonadă, și prețuri bune, și mâncare delicioasă. Mai așteptați ceva? Da, desertul. Eu mi-am luat o ciorbiță de oase afumate sau cum ai zis? Bună. Da, și prețurile sunt foarte bune. De exemplu, această tigaie cu cărniță și mămăliguță m-a costat 32 de lei. Bun, bun. Ciorbița 22, berile undeva la 10-11 lei. Limonada 16 lei. Deci sunt prețuri decente. Să avem poftă. Și după ce te-ai relaxat, poate nu vrei să mai pleci acasă. Și dacă nu vrei să mai pleci acasă, te oprești la originala și întâia Căsuță din Pădure. Haide să goară! Astăzi are oaspeți. Noi nu o să o putem filma. Însă am făcut treaba asta ieri. Și acolo las pe Eluț. O las pe Eluț să se pună pe scaun aici, pe leagăn. Oh, Doamne, ce bine e să te relaxezi, ce bine e să fii în vacanță. Ei bine, acum pentru că are oaspeți nu vom intra, pentru că nu vrem să deranjăm. Însă voi pune o melodie frumoasă pe acest vlog și o să vă las să savurați imaginile pe care eu le-am filmat ieri. Pentru că m-am gândit, domne, trebuie să le arăt și căsuța asta, că oamenii vor vrea să vină aici, în gașcă mare. Și aici sunt 12 locuri de cazare, deci puteți veni și cu bunicul, și cu pisicul, și cu toată lumea. Vă spuneam că la Căsuța din Pădure aveți posibilitatea să veniți un număr de 12 adulți. Sunt 6 camere tematice. Amintim despre camera norocului, camera orhideelor, camera toamnei. La parter, un living generos, cu șemineu, astfel încât dacă veniți iarna, vă veți bucura de sunetul acela inconfundabil de lemn roznit în sobă. Și pentru că gazdele au fost foarte atente la detalii, aici puteți dezvolta mai multe activități. Paintball, basket, badminton, puteți face foarte multe lucruri, aveți și un grătar bine amenajat, bine utilat, dar și ciubăr. Iar dacă e prea cald în ciubăr, mergem în spate și ne răcorim la râu. Iar surprizele nu se opresc aici, pentru că la Căsuța din Pădure aveți și loc de joacă, dar și piscină. Aventura noastră prin Mălaia nu se încheie, însă acest vlog, da? Și sperăm că am reușit să aducem către voi puțin din magia acestui loc. Suntem norocoși că am fost printre primii care au experimentat căruțele cu coviltiri de aici, de la Căsuța din Pădure. Mulțumim așadar gazdelor noastre, sperăm că vouă v-a plăcut și veți ajunge aici. Și dacă vă place ceea ce facem și dacă vreți să vedeți mai multe locații de acest gen, inedite și frumoase, apăsați butonul de subscribe, bineînțeles, dați like și share acestui clip ca el să ajungă la cât mai multe persoane. Până data viitoare, de aici, de la Mălaia, de la Căsuța din Pădure, vă pup, vă îmbrățișez și vă salut! Ciao!